Nu știu dacă ați văzut un român negru. Eu sunt. Vă spun sincer, România pentru mine a fost mare binecuvântare. Aici în România am cunoscut pe Domnul Iisus Hristos. Aici în România m-am căsătorit cu o româncă. Aici în România am terminat și facultate. Sunt frații care me cunoaște. Eu am umblat mult în România să predică. Începutul prin minunea pe care Dumnezeu a făcut-o cu mine, la Timișoara, studiam la facultate, am căzut de la etajul 3, fractură de bacino, coloana. Doctorul m-a detto că nu va fi posibil să umble. Scuzate, de multe ori mi vine și cuvinte în limba italiană. Și frații din Timișoara s-au rugat foarte mult pentru mine. Am stat aproape un an la spital. Doctorul m-a spus că niciodată nu pot să umble. Eu cred că zilele astea va avea încă timpul să fac marturia mea, cum Domnul s-a atins de mine. Și frații s-au rugat foarte mult. Și după o rugăciune puternică, 3 săptămâni s-au rugat pentru mine. Eu care era în pat, așa am simțit o putere mare. Și m-am ridicat în pat. Prima lucru pe care am făcut, m-am dus la primariu, profesorul Șora. Când m-a văzut în picioare, nici el n-a crezut. A făcut așa ochii mare, se uita la mine, s-a gândit că eu sunt un fantasm. Și am spus, domnul profesor, uite, eu pot să umble. Nici el n-a crezut, m-a trimis înapoi în pat. Și am stat acolo, a spus, eu nu te las să plec de aici, că trebuie să stai încă 3 luni. Au făcut o radiografie, Dumnezeu a pus pe loc oasele cum era înainte. Frați și surori, avem un Dumnezeu mare. Avem un Dumnezeu bun. Și fratele Răzvan spunea că oamenii mari se întâlnesc acum ca să ia măsuri otărirea. Nu se face cu puterea. Toate lucruri se face prin puterea Duhului. Unde este prezența Duhului Dumnezeu, nu se face nimic. Vreau să mărturisesc că am fost în Sicilia și după ce am predicat, a venit un om, a spus, Cali, vreau să vorbesc cu tine. Și m-a tras la o parte, în mine era frica aceasta, am zis, poate să fie un mafios. M-a tras una camera acolo și a început să vorbească. A spus, uite Cali, eu sunt mișcat de predica pe care ai făcut. Îți spune sincer Cali, toată viața lui era un om care făcea killer, crime. Era plătit 30.000 de euro per ucidere oamenii. Toată viața lui. Și m-a luat acolo, a spus, uite, acum eu vreau să mă preda pentru Domnul. Frați și surori, am stat acolo, am vorbit, n-am rugat, m-a impresionat foarte mult bunătatea lui Dumnezeu. Una că ucide oamenii și Dumnezeu se atinge și de el. N-am rugat, acum știu, el care aduce suflet oamenii care a lucrat la mântuirea. Asta este Dumnezeu nostru, frați și surori. Eu aș vrea seara aceasta, noi totuși să fim provocați, să avem dorința aceasta, Dumnezeu să ne folosească să aducem oamenii la mântuire. Am cunoscut pe fratele Răzvan în Anglia și în Africa de Sud. Cum a fost, cum eu m-am dus în Africa de Sud, nevasta mea, femeile
vor să știe mai mult. Și el a citit de pastor Cristi. Și am spus, mai Cali, tu nu poți să predici în Italia, ai nevoie de l'unzione dello Spirito Santo, ungerea. Du-te și tu. Greu am fost plecat. Și odată am spus, eu mă duc. M-am dus acolo, frați și surori. Când am văzut minunea, puterea lui Dumnezeu, așa un duh de îndoială care venea peste mine. Și atunci am început să mă rog, Doamne, eliberează-mi de duhul aceasta. E lucrarea ta. Ne-am dus la o sală unde era o femeie care avea cancer, sinul, deschisă. Și pastor Cristi a pus mâna peste ea, femeia aceasta. N-a trecut mult timp și senul s-a închis pe loc. S-a închis pe loc. Frați și surori, eu în mintea mea am început să spun, e adevărat sau nu e adevărat? Așa minunat este Domnul. Și m-a spus, uite, leprozii care au venit la Iisus Hristos a fost vindicat imediat. A fost vindicat imediat. Și de aici Dumnezeu am început să mă deschide ochii. Și frați și surori, vă spune sincer, ungerea lui Dumnezeu, când tu te atingi de omul lui Dumnezeu, transmite ungerea. Când pastor Cristi s-a rugat pentru mine, m-am întors în Italia și chiar la Biserica Catolică unde predică, tot au început să spună, ai ceva pe care noi nu avem. Viața sa t-a schimbat. Și atunci am început să vadă minunea lui Dumnezeu, puterea lui Dumnezeu. V-am amintit? Moise a pus mâinile peste Josue. Spune că Josue era plin de Duhul. Samuel a pus mâinile peste Davide, și Davide era plin de Duhul. Domnul Iisus spune, cine va crede, și va pune mâinile peste bolnavi și bolnavi se vor însănătoși. La cristoterapie e gratis. Nu e nevoie să plătim banii, frați și surori. Nu e nevoie. Am avut un prieten în locul de muncă care a avut o criză, depresia. Și fiecare zi venea la mine și îmi spunea, Cali, uite, eu nu pot. De multe ori prendea criza aceasta și cădea pe pământ. Și am spus, trebuie să fac orice lucru cu liniște, cu calmă. Fără să fie agitat. Și el, nu. Într-o zi m-a spus că eu mă duc să găsesc un psiholog. M-a spus, bine, du-te. Aceeași lucru pe care eu spuneam la omul acesta, aceeași cuvântul a spus psiholog. Și se întoarce omul acesta și îmi spune, uite Cali, ce m-ai spus? Și aceeași cuvânt m-a spus psiholog. Eu am început să ride. Și am spus, uite, când noi spunem lucru fără să cere banii, oamenii nu cred. Când cineva cere banii și oamenii cred. Aceeași lucru Dumnezeu fac. Dumnezeu nu te cere nimic. Tot e gratis. Frați și surori, seara aceasta suntem aici în prezența lui Dumnezeu. Eu nu vreau că nimeni să ieși cum a intrat în casa aceasta. Prezența lui Dumnezeu este aici. Dumnezeu te iubesc. Dumnezeu te iubesc. Da. Și uitați-vă problema pe care noi avem azi. Credem mai mult la lucruri negative că la lucruri pozitive. Credem, dacă te spune care e cancer, gândurile, cancer, nici nu ai pofta, nici nu dormi noaptea, Dumnezeu tău e cancer sau ai? E cancer? Nu! Eu sunt Domnul care te vindică. Ia cuvântul lui Dumnezeu și mărturisesc că cuvântul lui Dumnezeu. La început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu.
Era Dumnezeu, frați și surori. Când noi mărturisim cuvântul lui Dumnezeu, începem să colaborăm împreună cu Dumnezeu. Începem să colaborăm împreună cu Dumnezeu. Îmi place foarte mult, frați și surori, ziua de azi se vorbesc prea mult în mai multe biserici și nu este puterea. Trebuie să spunem, eu am văzut lucrul ăsta în Italia, se vorbesc prea mult. Oamenii care au probleme, necazurile, care sunt bolnavi, se întoarce acasă cum au intrat în casa Domnului. E ceva care nu merge. Ce am făcut în casa noastră? La intrată casa am pus o oglindă mare și oamenii care vin cu necazuri, cu probleme, ce eu fac? Mulți ori vin așa cu tristețe. Le pune în fața oglindă, uite-te la fața ta. Așa urât e. Uite-te bine. Mergem înainte să vorbim despre cuvântul lui Dumnezeu, despre bunătatea lui Dumnezeu. Dacă fața ta nu se schimbă, eu nu te las să plec din casa mea. Funcționă, frați și surori. Funcționă. Funcționă. Au adus o fată din Brazilia, care nu era posibil să umblă, l-au dus 5 persoane în casa noastră. L-au dus acolo și prima lucru am făcut, l-am adus acolo, la oglindă. Am spus, uite-te la fața ta. Fata s-a speriat, a spus, cine? Mai ales când vede un negru, asta, cum se zice, vraj. Am spus, uite-te bine în oglindă. Noi mergem acolo să vorbim despre puterea lui Dumnezeu. Dacă Duhul lui Dumnezeu nu se atinge de tine, eu nu te las să plec de aici. La susură am stat acolo aproape 5 ore. Am vorbit din cuvânt. Fata s-a ridicat în picioare și a ieșit, n-am vrut să plec din casa mea. Puterea lui Dumnezeu. Frați și surori, puterea lui Dumnezeu. Și mai mult așa spune Domnul Iisus Hristos, credința ta te-a mântuit. Credința ta te-a vindecat. Vrem să facem seara aceasta experiența aceasta, frați și surori. Mare este Dumnezeu nostru. Și Evanghelul după Matei, capitolul 4, spune Matei 4, versetul 23. Iisus străbătea toată Galileea, învățând pe norod în sinagog, propovăduind Evanghelia în Parasie. Începe prima să propovăduiască Evanghelia. Prima lucrurile. Frați și surori, cum noi putem să avem biruința dacă nu cunoaștem cuvântul lui Dumnezeu? Dacă noi nu cunoaștem, dacă noi nu avem timp să citim cuvântul lui Dumnezeu, nu numai să citesc, să facă de cuvântul lui Dumnezeu cuvântul meu. Domnul Iisus spune, cuvântul meu este Duhul și viața. Lazaru, când era mort, Domnul Iisus ce a făcut? Lazaru, ieși afară. Mortul a auzit vocea lui Iisus Hristos. Minunată puterea cuvântului. Puterea cuvântului care se atinge de suflet și chiar și morții. Se duce să învață prima pe popor cuvântul lui Dumnezeu. Am văzut în Italia multe care me cheamă, multe care spune, când au o problemă, oamenii te cheamă. Și prima lucru pe care eu fac, spune, ce fac să ieși de problemă? Nu știu. Cum nu știe? Când te duce să cumpără un frigo, computer,
Lavatrice, cum te zic, te da un libro, con cartea de instrucțiune. Cum să folosesc? Viața aceasta este o carte pe care Dumnezeu a scris pentru tine. Cum să avem biruință în orice lucrurile. Și Domnul Iisus spune un lucru. El a venit să dea viața din belșug. Viața din belșug. Eu am citit Isaia 55. Voi tot asetat, venite să cumpărați fără plată, fără bani. Hai, mergem să cumpărăm mașină fără bani. Hai, mergem să cumpărăm mașină fără bani. Cine spune asta? Nu e Cali care a scris versetul aceasta. Frați și surori, eu am avut o mașină care m-a făcut atâta problema necazuri. Eu care umblă, pe an fac aproape 80.000 de kilometri. Și am spus, Doamne, eu nu pot cu mașina aceasta, se oprea noaptea pe drum, pe autostradă. Am spus, Doamne, eu am nevoie de mașina nouă. Și într-o zi am luat pe nevasta mea, am spus, hai să mergem să cumpărăm mașină. Am citit Isaia 55, vreau să cumpăr mașina fără bani. Nevasta mea de frate Cali, nu e normal. Și am spus, hai să mergem. Domnul care a vorbit. Am luat nevasta mea, tu așa supărat pe mine, nici n-a vrut să vorbească cu mine. Și eu în mașină, eu laudam pe Domnul, cânteam, Domnul meu, Domnul stăpânul meu. Și am spus la nevasta mea, am spus, uite, am citit la Soraya Calugara, Madre Teresa de Calcuta, faceva mai multe lucruri, fără bani și banii ajungea după. Am zis și eu vreau să fac asta. Am dus acolo unde vindea mașina, ajunge acolo, am spus, Domnul, eu am nevoie de o mașină Citroen C4. Spune și mie cât costă. Se uita la mine și a scos o listing, acolo m-a spus cât costă. Imediat nevasta mea a spus, e prea scump, nu putem să cumpărăm mașina asta. Omul care vindea mașina, care nu me cunoștea nici pe nevasta mea, nici pe mine, și a început să vorbesc cu nevasta mea. A început să spune, las pe bărbatul tău, e un om care fac bine la oamenii, are nevoie de mașina aceasta. Era Duhul lui Dumnezeu care vorbea, frați și surori. Frați și surori, am semnat contract fără bani. Fără bani. Și am plecat nebunul la cap, unde am fost la biserică. Totuși spuneam că eu am cumpărat o mașină fără bani. Și totul se uita la mine, nu e normal. Seara după biserică mă duc în camera mea și cineva care m-a chemat la telefon și spune, Cali, că persoana respectivă a visat noaptea că eu ieșeam din casa lui cu mașina Citroen C4 cu culoare și spunea Cali, eu sunt obligat să fac voia lui Dumnezeu, trebuie să-ți dea bani să cumpără mașina. Trebuie să-ți dea bani. S-a dus în bancă și a scos bani. Uitați-vă, frați și surori, cum Dumnezeu este bun. Și când era în bancă, oamenii spunea că banca a început să facă faliment. Mai bine să scoate tot banii, să nu pierde bani. A scos banii și m-a făcut cecurile. Cu cecurile acestea m-am dus să cumpăr mașină. Mare este Dumnezeu nostru. Frați și surori, să nu uitați lucrurile. Când se vorbesc de lucrul aceasta, oamenii, mai prosperitate. Eu, tatăl meu cine este? Dumnezeu. Dumnezeu împăratul. Da? Și toate lucrurile pe care noi vedeam aparțin tatăl meu. Tatăl meu este Dumnezeu. Și când umblat pe stradă, nu cu capul jos, sus. Eu sunt copia lui Dumnezeu. Tatăl meu este Dumnezeu. Frații și surori, trebuie să învățăm să trăim cuvântul lui Dumnezeu. Am fost odată când am fost în România oprit de
securitate, ani fa. 4, cu mitraie, cu pistoale. Și a început să urle. Și eu mă uitam așa, la un moment dat m-a venit din gura mea și am spus, voi nu știți cine e tatăl meu, eh? Tatăl meu e capabil să vă bag pe voi 4 în închisoare. Când au auzit asta, au pus toate armele și au plecat. Eu spuneam de tatăl meu care este în cer. Tatăl meu care este în cer. Frați și surori, așa spune Domnul Iisus Hristos. În numele meu voi scoate, să că duhurile, e frica de numele lui Iisus Hristos. Niciodată să nu aveți frică. Niciodată, frați și surori. Aici e puterea cuvântului Dumnezeu. Uite, fac și program în Italia, TBN, la televiziune, și vă spune, frați și surori, unde este ungerea, toate biserici, toate confesiuni caută pe Dumnezeu. Și mă cheamă în toate bisericile, și chiar la catolice se predică. Eu mă amintesc că cum a pornit lucrare de trezirea, m-am dus odată la o biserică catolică Rimini, preotul m-a chemat să predic acolo și am predicat. După ce s-a terminat adunarea, eu m-am dus să abraticeze pe preot. Și am început să strige mai tare. Și el a început să țipă în dialect italian, să nu îmi strige mai tare, mă doare. Și eu nu înțelegeam dialect. Și eu tot așa. Am început să strige mai tare. Frați și surori, după ce am plecat de acolo, mă duc acasă, o lună după m-am întors acolo, mă cheamă preot, îmi spune Cali, știu ce s-a întâmplat? Când eu stringeam mai tare, Domnul l-a vindecat de ernie disco. Domnul l-a vindecat. L-a vindecat. Și atunci de aici am învățat un lucru. Mai bine să nu înțelegem ce spune omul. Să strânge sempre totdeauna și mai tare. Așa trebuie să... Noi prea mult ne gândim, frați și surori. Gândurile noastre nu sunt gândurile lui Dumnezeu. Ha? Nu sunt gândurile lui Dumnezeu, frații. Bun este Dumnezeu nostru. Așa fiecare zi Dumnezeu lucrează. Eu cred că când noi ne adunăm, trebuie totdeauna să mărturisim ce a făcut Dumnezeu. Dumnezeu, fiecare secundă din viața noastră, El lucrează. Este ceva imposibil pentru Domnul? Atunci. Avem în Hristos, avem toate farmacia lui Dumnezeu. Toate farmacia, toate medicamente. Toate medicamente avem. Bucurie, pace, liniște. Eu nu accept că un copil al lui Dumnezeu suferă de depresie. Eu nu accept lucrul acesta. Eu vă spun sincer. Ascultați bine. Dacă spune cuvântul lui Dumnezeu, trupul meu este templu, Duhul de viață este în mine. Eu am natura duhovnicească. Duhul de viață este în mine. Aceeași Duh care a dat viața lui Iisus Hristos, aceeași Duh care trăiesc în mine. Poporul meu pierde din lipsa cunoștință. Mare este Dumnezeu nostru. La cartea lui Exodo, capitolul 34, spune cuvântul lui Dumnezeu și Moise s-a coborât de pe muntele Sinaia cu cele 2 table,
al marturie în mână. Sinai, Samir, la munte. Hai să vă spune, când am fost aici studente la Timișoara, odată m-am dus la Pucioasă și m-am simțit rău. Și infirmiera m-a spus, mai, du-te în bucătărească să-ți fac un ceai de muțețel și ciorba de zarzavat. Și eu nu știam limba română, și pe drum, ceai de muțețel, ciorba de zarzavat. Când am ajuns la bucătărească acolo, m-au spus infirmier să mă fac ciorba de muțețel și ceai de zarzavat. Tot am întors de toate lucrurile. Așa este cu limba, frați și surori. Așa este. Așa Dumnezeu să ne întărește pe noi totul seara aceasta. Este bun. Dumnezeu este bun. A doua tabără, și când se cobora pe munte, Moise nu știa că pielea feței lui strălucea. Legătura personală cu Dumnezeu. Legătura ta personală cu Dumnezeu. Știu, la noi africani nu se vede de multe ori. Eu o ved în Italia. Când mă rog pentru italiană, vede că se schimbă culoare feței. Giallo, rosso. La noi negri nu se vede nici, nu se vede. Ceea ce, uite, frați și surori, importanța lumina pe care noi aducem la oameni, prezența lui Dumnezeu. Știu că eu spun totdeauna, morții care sunt în cimitirul, nu sunt așa grav ca morții care umblă pe stradă. Mă sunt multe oameni fără Dumnezeu, care umblă fără viață. Și aici, lumina pe care noi am primit, fața mea trebuie să strălucească, frați și surori. Nu trebuie multe cuvânturi, nu trebuie multe povestea. Dragostea lui Dumnezeu în mine. Bunătatea lui Dumnezeu în mine. Și asta schimbă atmosfera. Și chiar în familia. Și chiar la locul de muncă. Uite cum prezența lui Dumnezeu. Eu totdeauna spune, frați și surori, când noi ne punem la rugăciunea, dacă n-ai pace, n-ai liniște după rugăciunea, nu te grăbește să plec. Nu te grăbește. Stai până când Duhul lui Dumnezeu se atinge de tine, frați și surori. Asta e dragostea lui Dumnezeu. De multe ori ne rugăm în modul greșit, frați și surori. Ne rugăm în modul greșit. După ce ne-am rugat, vine și persoana, mă, nu știu dacă Domnul m-a vindecat. Nu, noi nu umblăm cu senzație, prin credință. Domnul Iisus a spus asta, eu trebuie să încred, eu trebuie să pun în practică cuvântul lui Dumnezeu. Trebuie să pun în practică cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu este bun. Frați și surori, vă spun un lucru. Dacă noi totuși suntem aici, trăim, punem în practică cuvântul lui Dumnezeu, Dumnezeu se va atinge de Bucurește. Dumnezeu se va atinge de Bucurește. Ungerea care este peste, va fi peste fiecare dintre noi, Dumnezeu se va atinge. Eu de multe ori m-am întrebat, de ce Dumnezeu poate să facă singur să se atinge de oameni? Pot să facă singur. Vreau să te folosesc. Vreau că noi să colaborăm cu Dumnezeu. Moise nu era un sfânt, era un criminal. Și Domnul a cercat Moise. Și Moise spune, eu nu pot să vorbesc. Eu, Domnul, voi pune cuvântul meu în gura ta. Du-te, Ades! Voi pune în gura ta cuvântul Domnul. Puterea cuvântul. A fost o fată din Filipini care venea la rugăciune la noi și s-a dus să facă examene pentru carnet.
de 4 ore, n-a putut să ia carnet. Și noi, la întâlnire și program pe care fac la televiziune, eu spune totdeauna, Dumnezeu este bun. Și fata nu știa ce să fac. Și într-o zi s-a adus omul care facea pe carnet, le ducea la aceeași loc să se bată jocul de fata aia. Și deodată fata a început să strig, Dumnezeu este bun, Dumnezeu este bun. Și omul când a auzit asta, mă, du-te de aici, ai carnet. Du ai carnetul tău, du-te de aici. Mă, când noi stricăm la Domnul, Dumnezeu trebuie să răspunde, frați și surori. Trebuie să răspunde, frați și surori. Apostol Pavel și Sila în carcer. Noaptea au început să plânge. Ce au început să fac? Să laude pe Domnul. Să laude pe Domnul. Și s-a deschis ușile. Că Dumnezeu nu are nevoie de lacrimile tale. Are nevoie de credința ta. Are nevoie de credința ta la orice problemă pe care tu ai. La orice încercare. Pune credința ta. Recunoaște că Dumnezeu este atotputernic. În limba italiană zice, Dio e buono. Dumnezeu este bun. Eu când spune asta, frați și surori, eu mă simt cum înviorat. Nu. Am pace și bucurie și liniște. Ani fa, au găsit pe soția mea cu cancer. Eu, prima lucru pe care am spus lui Dumnezeu, am spus, boala aceasta eu nu vreau să vad în casa mea. Eu sunt copilul tău. Nu vreau să vad. Frați și surori, am început să ne rugăm să ținem post. Vine doctor de familie, m-a spus că e grav, trebuie să fie operat. Sai, când tu te rogi și doctorul spune așa, nu e chiar așa ușor. Am chemat un alt chirurg, prietenul nostru, s-a uitat la analiză, a spus că e grav. E grav, trebuie să fie operat. Atunci am spus, Dumnezeu poate să folosesc chiar și mâine medicul, că soția mea să fie vindicat. L-am dus la spital. După operație, primarul, care știa că eu mă rog, așa cu mai multă mândrie în fața oamenii, tu care te rog, uite, nevasta sa are cancer, trebuie să facă chemioterapie, pierde parul, în fața toată lumea. Și nevasta mea care era în camera, a început să plânge. Așa o pace pe care am avut. M-am dus la nevasta mea, am spus, mă bucur că primarul a spus lucrul acesta. Dumnezeu trebuie să facă o minune. Trebuie să facă o minune. Trebuie să facă o minune. Frați și surori, s-a adus să facă biopsie, au găsit că nevasta mea n-a avut cancer, a fost operată pentru nimic. Cine poate să facă asta? Numai Dumnezeu nostru. Orice boală, orice cancer, este supusul lui Iisus Hristos, frați și surori. Este supusul lui Iisus Hristos, frați și surori. Este supusul lui Hristos. Știu că Dumnezeu a creat pe om, nu pentru 50 de ani, pentru veșnicie. De ce? Natura lui Dumnezeu este în noi. Natura lui Dumnezeu este în noi. Eu trăiesc prin Duhul, nu prin firea. Trăiesc prin Duhul. Mare este Dumnezeu. Și au văzut fața lui Moise. Știu de multe ori eu ar spune lui fratele Răzvan să pună un telecameră acolo la intrat, când venite la biserică, să filmeze toate fața oamenii care intră, cum e intrat, cum e ieșit afară. Eu am făcut asta în Italia. M-am dus, odată am făcut un lemn și am spus, am stat acolo o săptămână de rugăciune. Frați și surori, niciodată n-am văzut. Dimineața predică, rugăciunea personal, după masă rugăciunea, predică, rugăciunea și seara, de 3 ore pe zi. Frați și surori, oamenii s-au întors acasă schimbat, prin puterea Duhului. S-au întors acasă. S-au întors acasă.
Eu spun totdeauna, când te întâlnesc cu cineva, o femeie pe care o iubesc, cum te întorci acasă? Cu tristețea? Cu bucurie. Cu bucurie. Te întâlnești cu băiatul pe care te iubești? Cu bucurie. Cu Iisus Hristos, cum trebuie să ne întoarcem acasă? Cu bucurie. Cu bucurie. Am fost odată în Sicilia. 2 fete m-au rugat să mă duc acolo. Și m-am dus acolo, era cineva care era bolnav. Luni era numai în pat. Și intră acolo cu 2 fete, era fete omul respectiv. Frați și surori, nici eu nu știu cum Dumnezeu lucrează. Și am început să strigă la omul ăsta care era bolnav în pat. Mincinosul ăla, ridică-se și umblă. Eu nu știam ce spuneam. După ce îmi spuneam, s-a ridicat în pat și Domnul l-a eliberat, este aceeași zi. Era cineva care atragea atenție la familie, să-l aduc mâncare în pat. Că îi faceva bine, nu a vrut să lucreze, nici să muncească. Când a auzit cuvântul mincinos, ziua respectivă Domnul l-a eliberat completamente. Puterea Duhului, frați și surori. Și că noi abbiamo, cum se zice, tesor, cum se zice, comoara pe care de multe ori noi nu folosim, frați și surori. Nu folosim ce noi avem. Nu folosim. Nevasta mea m-a ajutat foarte mult. Eu mă amintesc că când am fost aici, nu știam, nici n-am vrut să știe de lucrare puterea Duhului. Nici n-am vrut. Eu am făcut și școala de popa în Africa. Era popa la Biserica Catolică. Și când am văzut se ruga pentru primirea botezului cu Duhul Sfânt, eu eram acolo în spate, mă uitam, ce e asta? Mulțumesc. Da. Și mă uitam, eram în spate, la un moment dat când a venit puterea Duhului, peste Soraya, era o româncă, Miaela, a venit peste ea. Eu eram în spate, mă uitam, ce face? A venit puterea peste sora aceasta. Știu ce a început? A început să vorbesc în limba mea africană. A început să laude pe Dumnezeu în limba mea africană. Și prin ea Dumnezeu m-a vorbit și am căzut jos. Am spus, Doamne, ziua de azi eu recunoaște că Tu ești Dumnezeu atotputernic. Și de aici a început lucrarea Duhului Sfânt, frați și surori. Și a început lucrarea Duhului. Nu putem să facem nimic fără puterea Duhului, frați și surori. Nu putem. Nu putem, frați și surori. Eu pot să fac atâtea lucruri. Pot să dau și bani la oameni. Dacă nu este Duhul lui Dumnezeu în mine, n-am făcut nimic, frați și surori. N-am făcut nimic. N-am făcut nimic. Ce blochează? Sunt multe oameni, am văzut și în Italia, duhul ăsta de religiozitate, cum se zice. Că blochează oamenii. Blochează oamenii. Eu nu pot. Când au o problemă, acum începe să caută. Sunt anumite lucruri pe care trebuie. Eu mă amintesc că când umblam aici în România, predicam, era adunarea unde trebuia cravată. Adunarea unde nu trebuia cravată. Și eu era și mai care puneam cravată în buzunar. Unde era nevoie de cravată, puneam cravată. Unde nu e cravata care vorbește, e Duhul care vorbește, frați și surori. Am rămas la anumite lucruri care n-au valoare, frați și surori. Hai să facem, să ajutăm pe credincios. Fața să fie că fața lui Dumnezeu, lumina lui Iisus Hristos. Asta oamenii au nevoie, frați și surori. Au nevoie. Au nevoie. Moise. Așa îmi place foarte mult. Sărbătoarea asta, frați și surori, trebuie să fie o întrebare pentru noi.
Uite, a trecut o zi, ziua de azi. Oamenii au văzut în noi strălucirea lui, prezența lui Dumnezeu. Au văzut lucrul acesta. Eu pot să mă duc la biserică. Biserica adevărată începe în casa mea, cu soția mea. Mai întâi în casa mea, în familia mea. Acolo începe. A adus lumina. Dumnezeu a zis să fie lumină și a fost lumină. Și a despărțit lumina din întuneric. Frați și surori, noi suntem testimoni de la parola de cuvântul lui Dumnezeu. Suntem martori de cuvântul lui Dumnezeu, frați și surori. Eu spun totdeauna, ar fi credincios. Nu e că eu pot să fac viața mea cum eu vreau. Nu. Să urmeze pe Iisus Hristos. Și bucurie e mare. E mare, frați și surori. E mare. E mare. E mare. Am văzut acum în Italia când era criză. Aproape 30 de oameni mari care au avut o fabrică și au pierdut multe lucruri. Și nu știu cum ei au ajuns să mă cunoaște, să mă cheamă la telefon. Și multe dintre ei spunea că eu vreau să termine cu viața. Și am spus, Doamne, de ce mi trimite oamenii asta? Eu banii nu am cum să ajut pe oamenii aceasta. Cuvântul care vine din gură are puterea. Are puterea. Și multe dintre ei au început să urmeze pe Iisus Hristos. Și după ce am auzit asta, am început în sus, Doamne, probabil că Tu vrei că eu mă rog pentru să-mi dea cât mai multe bani. Și am început să mă rog Dumnezeu să-mi dea mai multe bani. Miliarde de euro. Nu pentru mine. N-am nevoie de bani. Vreau să fie binecuvântat și copilul lui Dumnezeu și ei să fie binecuvântat. Asta e. Nu trebuie să fim frică să avem. Abraham era sărac, era ric. Iov cum era? Bogat. E scris în cuvântul lui Dumnezeu. Vine în casa mea. Mă duc în Italia să vadă pe fratele Cali. N-ai nici un loc unde să dorme, unde să nu mănânc. E questa omul. Eu vreau să fie binecuvântată de Dumnezeu. Când ajunge acolo, uite, ai o cameră unde să dorme, unde să mănânc. Nu mai este casa mea, e casa Domnului. Toate lucrurile pe care am nu sunt al meu, sunt pentru Domnul. Câte timp mai am, fratele? Eu nu vreau să... Da. Eu vreau să văd acum cum sunteți. Pasă. Strălucită sau nu? E così, așa e. E așa, frați și surori. E cuvântul lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu. Ce noi am primit, trebuie să aducem la oameni. Știu că Dumnezeu are așa atâta grijă de fiecare dintre noi. S-a vă rugat, frați și surori, dacă aveți posibilitate, s-a vă rugat Dumnezeu să vă arate îngerii care vă însosesc de pe drumul. S-a vă rugat pentru asta. E minunat, frați și surori, grija pe care Dumnezeu are cu fiecare dintre noi. Cine sunt eu? Cine sunt eu? Dumnezeu să trimite și îngerii Lui să mă păzească. Eu umblă mult pe drum și am spus, Doamne, eu nu vreau să moară pe drumul cu un accident de mașină. Nu! Eu sunt copia lui Dumnezeu. Eu sunt copia lui Dumnezeu. Alte lucruri pe care Dumnezeu m-a arătat, eu mereu, frați și surori. Nici moartă pe noi că credeam, nu este. Vreau să moare sănătos.
E sănătos? E scris că trebuie să murim cu bolile? Cine ați găsit un verset? Eu vreau să mor sănătos. Sunt în pat și Domnul îmi trimite un e-mail care a sosit ceasul. Hai la mine! Oh! Ce mi se strică, Doamne? Dumnezeu vorbește, frați și surori. Bucurie pe care noi avem ca credincioși. Trăirea asta cu Dumnezeu. Trăirea cu Dumnezeu. El este Tatăl meu. Dumnezeu nu e departe. E cu mine. Duhul lui Dumnezeu este în mine. Trăiesc în mine. Trăiesc în mine? Aleluia! Dumnezeu este bun, frați și surori. Hai să facem o rugăciune. Hai să ne rugăm. Și pentru bolnav. Ai o problemă. Seara aceasta, Duhul lui Dumnezeu să se atinge de tine. Să se atinge de tine. Ai probleme economice. Eu spun totdeauna. Când tu te încrezi un Dumnezeu mare, problemele tale sunt mici. Când te încrezi un Dumnezeu mici, problemele tale sunt muntele. Aici, de multe ori când se prepară pâine, punem în faina drogine. Sunt multe credincioși care amplifică problema cu drogine. Vedem numai lucruri mari. Asta. Oh! Frați și surori, am fost în America acum, 3 luni. Vine un frate care avea malatia Parkinson. L-am văzut cum facea să se îmbracă, să umble. Și odată așa se ridică fratele și spune, roagă-te pentru mine, Domnul să mă vindice. Mintea mea, firea mea, ce am văzut? La sfârșit l-am spus, nu sunt eu care vindică, și Domnul. Frați și surori, am pus mâna peste ea și Domnul s-a atins de el, a început să alergă în tot și nevastă și copii care erau prezente au început să plânge de bucurie. Au făcut un video în America. Prima, boala sa și după când Domnul l-a vindicat. Mare este Dumnezeu nostru. Mare este Dumnezeu nostru. Hai să ne ridicăm, să ne rugăm. Și cine are nevoie poate să vină aici în față să ne rugăm pentru asta. În limba italiană spune după ce trebuie să dăm un colpo de, cum se zice, de picior a Satana. Un shot a Satana. N-are locul e aici. N-are loc. Știu că Satana facă multă galagie pentru nimic. În noi este puterea. Bine? Atunci, ridicăm mâinile noastre. Doamne Dumnezeule, noi ne încredem de plin în puterea cuvântul Tău. Cuvântul Tău este viața, este puterea. Te rog, Doamne, atinge-te de fiecare dintre noi seara aceasta, Doamne. Da bucuria Ta, pacea Ta, Doamne. Vindică, Doamne. Eliberează, Doamne, de orice îngrijorare, Doamne. Recunoaștem, Doamne, că Tu ești Dumnezeu viu, Dumnezeu atotputernic. Doamne Iisuse, Tu ai portat Tu la cruce păcatele noastre și suferințele noastre. În ranile Tale noi suntem tămăduit. Îți mulțumim, Doamne, pentru minunea și pentru vindicarea pe care Tu vei face seara aceasta. Îți mulțumim, Doamne. În numele Lui Iisus Hristos. Amin. Frați și surori, am stat acolo, am vorbit, n-am rugat, m-a impresionat foarte mult
bunătatea lui Dumnezeu. Una că ucide oamenii și Dumnezeu se atinge și de el. N-am rugat, acum știu, el care aduce suflet, oamenii care a lucrat la mântuirea. Asta este Dumnezeu nostru, frați și surori. Eu aș vrea seara aceasta, noi totuși să fim provocați, să avem dorința aceasta, Dumnezeu să ne folosească să aducem oamenii la mântuirea. Am cunoscut pe fratele Răzvan în Anglia și în Africa de Sud. Cum a fost, cum eu m-am dus în Africa să umble. Scuzate, de multe ori mi vine și cuvinte în limba italiană. Și frații din Timișoara s-au rugat foarte multe pentru mine. Am stat aproape un an la spital. Doctor m-a spus că niciodată nu pot să umble. Eu cred că zilele astea va avea încă timpul să fac marturia mea, cum Domnul s-a atins de mine. Și frații s-au rugat foarte mult. Și după o rugăciune puternică, 3 săptămâni s-au rugat pentru mine. Eu care era în pat, așa am simțit o putere mare. Și m-am ridicat în pat. Prima lucru pe care am făcut, m-am dus la primariu, profesorul Șora. Când m-a văzut în picioare, nici el n-a crezut. A făcut așa ochii mare, se uita la mine, s-a gândit că eu sunt un nu se face nimic. Vreau să mărturisesc că am fost în Sicilia și după ce am predicat, a venit un om, a spus, Cali, vreau să vorbesc cu tine. Și m-a tras la o parte, în mine era frica aceasta, am zis, poate să fie un mafios. M-a tras una camera acolo și a început să vorbească. A spus, uite Cali, eu sunt mișcat de predica pe care ai făcut. Îți spune sincer Cali, toată viața lui era un om care făcea killer, crime. Era platit 30.000 de euro per ucidere oamenii. Toată viața lui. Și m-a luat acolo, a spus, uite, acum eu vreau să mă preda pentru Domnul. Nu știu dacă ați văzut un român negru. Eu sunt. Vă spun sincer, România pentru mine a fost mare binecuvântare. Aici în România am cunoscut pe Domnul Iisus Hristos. Aici în România m-am căsătorit cu o româncă. Aici în România am terminat și facultate. Sunt frații care mă cunoaște. Eu am umblat mult în România să predică. Început prin minunea pe care Dumnezeu a făcut cu mine, la Timișoara, studiam la facultate, am căzut de la etajul 3, fractură de bacino, coloana. Doctorul m-a detto că nu va fi posibil fantasmă. Și am spus, domnul profesor, uite, eu pot să umblu. Nici el n-a crezut, m-a trimis înapoi în pat. Și am stat acolo, a spus, eu nu te las să plec de aici, că trebuie să stai încă 3 luni. Au făcut o radiografie, Dumnezeu a pus pe loc oasele cum era înainte. Frați și surori, avem un Dumnezeu mare. Avem un Dumnezeu bun. Și fratele Răzvan spunea că oamenii mari se întâlnesc acum ca să ia măsuri hotărârea. Nu se face cu puterea. Toate lucruri se face prin puterea Duhului. Unde este prezența Duhului Dumnezeu?